Bună seara, vrăți mulțitori! Bine venit la alt Mobete Armânească. Azi luăm oaspi Ilie Zelca. Ilie Zelca biți facultatea din Dreptul și Științe Administrative la Universitatea Ovidius di Constanța. Ștora este Embur, tu domenia de agricultură, zootehnie, Horeca. Și discurtul Chiro este prezidentul la Partia Macedon Armânilor de România, Fălcarea Constanța. Și tot nu este pripus consilier te alidzerli de Căsăbălu Constanța, ți va dezvărtească tu nauli de Cirișar. Și tu te esti, știi lucrurile lui, em tu bana personală, em tu zănati, em tu lumea armânească, va să zburămază cu Ilie Zelca. Gine vine și Ilie. Niente a fai Alexandra, Haristă multiplicisari. Și noi ți găsim că îți lași unul cu mate de chiro al doua tău, ta să zburăști cu noi de toate proiectele stimșate ți le dezvârtești. Ama, ninti să zburăm de proiecte și de lucruri de zânate. Noi așa avem toadeti ca fioară, întrebăm oaspili, oaspita, de soia lui, de soia ei. De sunt o părinții tăi, păpânia tăi, ți știi de taifa ta. Păpânii mei sunt din partea al tata sunt de griții, jumătate al papu, care purtau numai zelca, ei sunt din Hoara Căndruva, Hoară care era la 15 km de Căsăbărul Edesa, din partea lui muma mea, cum ziceam noi, fârșiroții, Maia, din partea al tata, sunt de taifa al Joga, era numai lor de taifă și erau de albinișii de Corcea. Partea lui mama nu mai era Buțu, de partea al papu al lui mami, și ei erau de Grămuticova, de Griții, și partea lui Mai s-a spuneau Matei, și erau de Paticina. Ți pot zic de ei că sunt armâni care a crescut maștu hori armânești, așa cum știm de Cândruva, Corcea și de Grămuticova, și la noi tu fumeai tot în nave masă să nu să aduc aminte de locurile de erau ei și eu erau ei amintați. Ai timiser cu păpânii? Cum de căra. Mine fui hârsit să pot să acați pe toți stâlpapii mei. Aici Oho. este un lucru mult ai pe mine, că putui să cresc cu ei și fui zic așa, am învățat și educat tu modul aici zbâneți cu păpânii, să ai de învățat de la ei, să ai de învățat numai zbor. Și adeți și imnarea pe care lipsește să o ai tu bani. Ți minduiești că luași tine nai mai bun de la ei, tu Prota și bana ta. prota luai numai de la papa meu. Ta fizu, eu neg, eu ți do, că îmi zic cum mea cheamă, că mi prezint Zelca și Ilie. Ilie pare să un nume mucânesc. Ama era numai pe care papa meu amintat tu griții o avea. Aici și prota luai de la el. Apoi luai vrearea termânani, vrearea snafea noastră. Uh, Lucru îl voi tot de la doi stârpapi pe care i-a cățai multul lucrători, de la papua meu cu care lucra inclusiv că înfeați în casa, că înfeați în ferma, și pot zic și cântarea. Boața și cântarea, care la noi la armâni este un doar pe care o au mulți armâni. Când să nu știam. E cântul ama, nu tu zic așa, tu andamusi publice. Cântăm Nu, la noi la Timirachi. Dimirachi, când avem Aghia noștri, la Aghiu Vasile, la Aghiu Ilie, de Crăciun, de Paști, că ne adunăm. Cam apuțăm tora că și moabețile noastre la Actăra Rădz sunt cu cam apuțăni oameni. Așa vine Chiro. Zână dau zboară mas vrei știi părinții tăi. Acă la fenda ta o să mai hinim. Tu mobete asta ți va avem tu să hatea diază, ți va să zburăm. Ama zână dau zboară știi ei tora ta hurhite și după aia va să zburăm mai multe. Afendea meu, numai lui este Vasile Zelca. El este inginer zootechnist, este amintat Timișoara. Partea de armâni de Zelca
mari parte dintre ei fură deportați Banat, altă parte fură în Cogănicianu și Cogelache cu Stanța. Partea altă a fost deportată Timișoara. Ea este inginer zootecnist, este un om care nu amintă mai pe partea profesională, am pe partea de armânani. El fu protul prezident al farii armânești de Custanța și un om cu multă duchiari de armânani și un om care sfeații curbanii de armânani nu m-aș la figura cât și la protul. Pe partea profesională este singurul student al facultății din vest din Timișoara care DTC cu zații pe linie, 67 de examene, toate cu zații și nu era vărcilimean de om cu funcții, zic așa, pichirol. Era cilimean de armân care a creștea animale, a creștea prăvzi, oi, cum eram noi armânia noștri, nu picurar, în burlichi cu oi, tu ai să făceau taifaloși. Tata meu a fost singur din istoria facultății din Timișoara care a iubit cu pe linie 67 de examen. Da, pe aia când sfeații părnire, fara armânească cu Stanța, tata a făcut proții, a avut actarii de chiari, sunt și videoclipuri pe YouTube care arată moabeți din Austin au de ținții, cu armâni aduși din Grecia, armâni ansamble aduși din Macedonia din Nord, din Republică, care vineau și făceau moabeți și arăți pe armâneaști. Fură prionierii care militară pe vrearea expusă pe armânanii, zic așa, și în drepturile noastre armâni. Tot el, de când era nis pe mine și pe sora mea, ni pinsi de la pultări, zic așa, să avem mai este vreare. Nici nu știam să zburăm, nici de Ghini Mucâneaști, că noi eram la ansamblul ilicit mai al doamna Zoe Gică, cum cu ea toate emisiuni Strasburg, Freiburg, București, nu mai ziceam de la Păunescu, la Marius Tucă Show și Cido, erau tu jumătatea anilor n-auzeți atunci. Aici este tata meu, Vasile Zelca, un om mult primisit, că am zis că tata meu, stații curbanii, termânami numai și la propriu, numai și la figurat am la propriu, el a avut un accident vascular de până deplasare cu comunitatea armânească. Am amintit, nu minduiesc cu jali, ațeu, te ațeau zu. Mini minduiesc că lodi la tata, Dumnezeu de la tata tacatea și mi da de-a mea și vă duc lucru în inti terminami pe care el vrea să-l facă ca cât vrea. Mama Și mea, mama ta? Yeah. mama mea este inginer de industria alimentară, care este din emburlichea noastră că este un domeniu adiacent zootehniei, industria alimentară, care ea atora este dascăliță de chimie alimentară, are 60 de ani, 62 de ani mama, tot noi vrem să zicem să iasă la pensii, că tora este și mai ama are mult vrare să facă lucru cu elevii și zice că va iasă la pensii atunci când nu vă o mai primească la liceu. Când o v-ați baia, nu când o Când vreți v-ați voi. baie, când v-ați baie. Știi că simt că o avem multă joană, o avem sănătoasă și, cum zice, și ea ghiniferioasă înapoi acasă după un zi de lucru. Așa este. Și atunci andahini cu harau după un zi de lucru, când nu ți hini la lași lucrurile. Așa este, așa este. Noi avem zoritor, am doi cilimani niți, Vasil, că poartă numai papu, și că va fi peste 50 de ani, 100 de ani, tot Vasil va la chema că aia este de chiar a mea, a fendea meu, are 3 ani și fata Camanic, un an, care o cheamă Camelia, ca pe mama, are un an și ea zori, mași cu veasta în casă și îi mai ajută și soacră mai ajută și Haristom multe aici lucru. Și mama altfel era cu un mai ca să aibă tot chirolul în casă, mai știi poți. Așa este. Așa este. Ama va zine și mai mult o chiro de aia, că nica nichea. După Tora, aceea, ce mai zic, mai am și o soră, care este e, mai mare ca mine cu 2 ani, mine am 35, sora mea are 37, ea este medic stomatolog, iatru de dinți, nici nu știu, mai avem aici, aici zbor, și ea face în burlichi și în Horeca. mhm, mhm.
Tora că aflăm și niciam știi taifa ta, știi soia ta. Vrem să te întreb, prota di estu proiectul nou ți l-a hurhit, di care ți spun de alihia că și mine nu știam multi, nu știu multi, care vă zic că de este partii, cum îi băgat voi numai Partia Macedona Armânilor din România, care a hurhi cu stanța, masa că si gini. Dună niheam pe tu pirmi floestu. Cum a hurhi ideea diu care, ți vreți voi să adrați, ți vreți să amintați, cum i-a lepsit numai, toată istoria partiei. Să istoria nu poate să vă scurtă la este moabeti, ama este unul din mari simasi. Partia este fapt în 2016, 2016, de membrii fondatori de Constanța și nici eu nu aveam avzătă de a este partie până acum 3 mesi. Ea fost un partie faptul cu minguiarea să reprezintă Armenia noastră pe nivel politic, pe nivel cultural, fiind extraordinar de bine reprezentați de atleti parei, de cântători, de jucători. Ne cheamă toraș și românii, și mucaii ne cheamă la moabețile lor, și toraș să pură și taifi de turți, de greți, ca aia chemarea Armeniei la parei, la moabețile lor. Ama pe partea este de politicie, să mântuirea Armenia noastră de Constanța, că este bine să ne reprezentăm. Prota oară când avzăi și mine, fui nisan sceptic. Mine și un om care e dit în burlichi, și un om care ci feci cu bana este feci maș cu ajutor de la părinții mei și de la soia mea. Minduiam daima că politicia n-are cu să mă ajute. Cât chiroam un mădu, dau mâini, doi ochi, dau cicioari, mini hiuațeu care v-am cum îndusesc în burlichia. Așa că politica la noi cu taifă nu și avea loc. Partia, cât se cheamă Partia Macedona Armăilor? Este și o întrebare mea, cât se Macedona Armăilor? Toate studiile care sunt, zicem noi așa, argumentate, ne duc ca și loc de origine a noastră, nord de Greții, est de Albinii și sud de Macedonie, de Republica Macedonă. Și acel loc era Macedonia antică. Și Armenia, noi zicem, noi de acolo ne trăgem membrii fondatori. Ația este locul nostru din trăgem noi. Tutti horile este care biliță și mine din taifa mea, că din partea lui mami sau din partea tata, din dit zonă, dit area, din Macedonia antică. Și ei zăse, doamne, ca noi să ne identificăm. Iuțido, că mai avem Soigriții, avem Albinișii, avem tu Republica Macedonă, va să se știe că noi de acolo sunt din Macedonia antică. Este Macedon, armând de acolo vine numai partia noastră. Cum avem mine de aici, că vă zic că am 3 mei de când avem E, de aici partii, eram un zi la un hani de-a noastră de PSB și ca vloară, tata meu era și el acolo. El, de când de situații în Hana ți-au de 2 ani de zile, el cu maxim de 3 ori era acolo. Și nici hisim tu locații, tu hani cu în doi soți armâni vechi și militanți de la pănierea parei armânești din Constanța și vizură cu tata. Măi, Vasil, avem atât chirodi că nu vizum. Eu nu mă știe la afară, mă, că va chirea, mă, ghinul. Și tata nu dă și, măi, va ghin, mazghină și Ilie, să ne ajută să alin scările pe care le avem la afară, că avem un mezanin și avem niște scări mult înalte. Și îmi zice, ei cu mine dumă, cum de care toate? La ei cum, mi-avea și a mea. Adică erau oameni care ne crescără, care știam că stați răpadi armănani și dedicare, alocare chiro, resurse financiare și consumare psihică și fizică armănani. Și ne cu tata Gioațeau la fara armânească de Constanța. Ne așezăm la o masă de Ingrid persoane, uitam și știam pe toți de la jumătatea anilor 90. Erau Isa aței oameni. Lângă mine era un maș, un Lali Cama uși pe care nu știam care este. Când șuță telefonul, bicic de telefonul al lui cadru cu strânii potul lui. Deci omul este era străpat. Ați duceți. Când mi-am mutat și mai gine pe criteriul aici de vârstă, de lichii, ghijuică tata meu, mai era și la un domnul Iota Trampul, era mai tineri
Litiei. Și tata meu era mai tineri decât oamenii care erau atunci uh, la comunitatea armânească de Constanța, la Fara Armânească. Și ei zburau de un partid, că, măi, frați, în partia, mă, nu putem să candidăm în Iliță, Daudzăș, nu putem în Iliță 16. Cum lipsea și tot să sfuțăm, că altfel v-ați desfințează este un partid, și sfuțăm cu ea. Scurără și ajuns ei la concluzia că avem nevoie de 5.000 de voturi ca să scutăm un consilier, 6.500 scutăm 2 consilieri în cadrul Consiliului Local Constanța. Ca fi un dit senior, zic așa, zburără și de cu zborul de a este minduiani și putem și facem zborul și chilea, cum îmi zic ea mie. Cum ți zăstini de este partid, de este minduiarea noastră să adunăm atâtea vot. Luai ca fi om în parte de acolo protoară de smir, asta ți va văță ca oații. Că nu vă vițui de ghini de ani, aveți cu tinia mea că puteți să păstrați atâtea vrari pe armânanii și că niga dumănii ca uțâneți a oații, puteați să fiți cu nipoții în parc, puteați să fiți cu în veastile la vără plimbare, voi fiți aoați. La biserică puteați să fiți ca oameni de lichia voastră, voi fiți aoați, niga pe armânanii 30 de ani. Ama va mai înalt și va fug manui ghiniți cu iertare, că nu mi viți de acătiro. Eu sunt tine. Lali, ai cilimea, ai ficior de 40 de ani, ai nipot de inghiți ani. Eu ia el. Lai pe alt lali. Lali, tine ai dau ofertă. Eu sunt iar. Lali știrii mea. Ai 2 ficiori. Eu sunt. Bine, zborul deci omul aici din Gamini, ai vizui cu screenshot-ul cu cadru cu strănii pot, deci omul aici nu știam ca el. Până nu vizui cadrul al strănii pot al lui. Așa de seama mine care este omul aici. Omul este stră pap. Îl cunosc pe ficiorul al lui, îl cunosc pe nipotul al lui, îl cunosc pe strănipotul al lui care are Isa Lichii cu ficiorul meu. Măi, oameni buni, voi fiți papi și străpapi aoații. Cum induiți voi că vă adunați 5.000, 6.000 de voturi, voi nu vă ascultă lumea la voi acasă și aduceți sau atifara armânească. Voi să mă înalți, să dă cu iertare din canoară, fug tată mea sun când bitisești mă de. Toți începură să bată palmele, să aplaude, ziceți, bravo, ideea, asta e lucru care ne zicești, este un lucru să fii, mă dă timp. Hai, vai, cai, poate să te hai, vai, cum? Tot a voi va veni. Nu, că nu-și poate, că știm atâțați, că deja lumea minduiește că Isa, femeile Isa sunt ațeali care sunt la fară, să nu fie Isa la partid. Nu vor vine, zic, măi, oameni, e mai cât s-ar mân capabil. Știu emburlichi, știu social, știu cultural la noi tu că să bă. Nu vă aflăm ficior tine, că ai vas ducă tu tinia este proiect la minte? Și ia lăsai. Cum beta, vini, luai pe tata după dau sigăți, tata am zis acasă, mă, tată, vezi că am zorii cu Armenia noi de la afară. Ce mă, tată? Zăsă că vasti bagă pe tine prezident să te ocup de aici proiect nou amintat de partid. Era Mihai Șepile, mă, tată, cât lucru mi-am mini la Burliții, ia sti zorii. Am ardeat și nutru tu mine. Că tu ți feci, tu ai este bană, feci cu își duc minti lucru al tată. Știu că tata avea mult vrari ca armâna mea să neagă ninti și să aminte mult chiro de oași ninti. Nu hibă tu vizuta ochilor noastre chirearea armâna mea, zic așa. Și mi-ar dea nuntul, dau zări și acasă, nu. Mi-a sunat și aușa țău ca e seniorul care el vizui străpapul. Deci se poate vezi că mi-a avut hari cum zbură tine cu noi. Deci, măi, Lale, să știi că mine va fac, mă vină și nipota tău care este sos cu mine și tot așa, un extraordinar de capabil. Șortine. Vagină. Așa, așa, încet, să amintă tu pe galea, să amintă tu mine minduiarea este dau cali la este propunere, deci să mă ocup de partid. Este o săptămână vine realizările, erau mai șauși, mai seniori, și ca fi nu zburau aici de politică. Erau de un partid de politică, mai ei nu zburau de politică. Ei zburau de armânani, ei zburau de breali, ei zburau că vachirem, ei zburau de ce aveau pe suflet, de jale. Și n-ai ce zis, mă, voi să iau și mie zbor. Măi, oameni buni, noi him ahăt joint aici, că să bă.
Eu sunt Johnny din sala, este un oameni, voi greșesc oamenii, aveți acasă, ți-am mintat voi, cicilii mei, mă, cum vă și vă Africa, mă, că va chiar armăna. Ilie Zelca, ia mai și în taifa lui Vasile al Zelca. La tine în taifă, e alt Johnny la tine, alt Johnny și tot așa. Noi suntem Johnny, noi nu avem cum schirem. Cât Chiro ne-a crescut cum ne-a crescut și ne dea de prăx și vrea de tarmânani, nu avem cum schirem. Aici fu discursul meu și tot așa străpapul s-a gândit, măi, oameni buni, aici ficior mine, zic prota oara, acum dau stămâni. Să știți că aici ficior vas cum îndăsească. Tinerul aici va să adună Migael. Alt tineri și alte bărnuri de tineri și ei va poartă mintii ducerea noastră tarmânani. Tora polimoist de politichii va să ducă ficiorii tine. Și așa pornim aici proiect. Chirorul fu mult scurt. Aveam și 2 mesi de unitate, 3 mesi de când aveam avzătă și 2 mesi de când fiu prezident. Am aflat în pare mult nu și atât de ficiori tineri și ficiori care sunt axi ca să amintă de tarmânani. Avem ficiori care lucrează în domeniul contabil, avem ficiori care lucrează în bănci, se ocupă de partea de legal la nivel național, la mai mari bancă de România, ficiori care lucrează în imobiliare, ficiori care lucrează în software, în programări. Avem și avem și un om care lucrează, nu că lucrează, sfații padii biserică și biserica arbănească al domnul Haliț, care este un arbăn care va mult inițiarii, numai și cu stanța, va inițiarii la Iuțidotul României. Este un om care dea de la el locul, vine și cu părării de Îmburlica lui și cu alte sponsorizări de la afară și de la mediul de Îmburlici de Constanța și face prota biserică armânească. Și un om de la noi care va candidează la Consiliu și care face parte din paria noastră, este dascal, cântă cu biserica al domnul Hanis. Avem profesor de matematică în parea noastră, avem ficior tineri licențiat în litere, deci avem mași oameni axi ca să duc minte cu harau lucru armânesc și nu numai. Că noi, printre este partid, nu vrem să fixăm mași armânia noștri. Noi vrem să amintăm și cu Stanța, că cu Sonii Cinimeanu a meu, Cinimeanii la Armânia noștri, nu bânează mai de adun cu Armânia noștri. Noi bânăm tu și hi, au cu Stanța. Noi, pe plan personal, fim extraordinar. Și aici lucru nu va să-l făcem aștimileta noastră, va să-l făcem, știi că se băla este. Noi armănii him axis, făcem lucruri buni, știi tu ce este comunitatea de Custanță. Și așa mi că n-ai mai din este ca protul exercițiu politic să candidăm mai la Consiliul Local. Să nu căftăm dimar, să nu căftăm președintele Consiliului Județean, mai vrem să stăm la masa țeau ca în greacă, să zicem așa, putem să venim și noi cu proiecte, să avem un zbor care să îngreacă și pe partea de comandăsearii dacă să bălui. Nu mai simt buni contribuabili de taxe, de salarii, de lucruri care le facem de mai mult de 30 de ani. Chirolul este muito scurt, até că, cum ziceam, alizările sunt pe naule de Cirișar. Yeah. Norma se mult până atunci, ți lipsește aderare până atunci. Parea asta, piți lucrați. Stămâinile este cât mai așteptăm alizările. Nu, noi lucrăm prota și prota ultimul exercițiu politic ai la ultimele alegeri. Dizu mult acândos că partea de online este una parte care este decisivă, zic așa, de publicare, de videarea unei partii și a unei învieri. Deci pe online sunt mult activ, pe Instagram, pe Facebook, pe TikTok. Pe partea de socială, interacțiune tet-a-tet, face-to-face, din inti, zicem așa, o făceam cu Armenia nostru ca fi locuri publice. Adrăm un moabeti mare acum un meci de unitate când prezentăm partia și avem și mediul de business și mediul social, avem director de bănci, director de instituții și mediul cultural cu noi. Și ca fi armând de-a nostru, informare prin SMS, pe WhatsApp, de faptul că amintăm și este un amintare mare, să știți, să poți să candidezi la Consiliul Local și este un lucru care va să zic, când depusim la AEP, Agenția pentru Electorat, dosarul nostru de candidare, de să smutire, cum să mai, Partidul Macedon Armânilor, hai, voi, ușor de să voi să zic ceva. Era un doamnă pe Chilie. Așa cum aveți voi faptul dosarul aici pregătit a de profit,
candid partidii mări, nu îl depusere ahăt profi și ahăt complet cum l-aveți voi depus. Mi hârsi mult că tu Sonia este lucru care face armânamea să minte ahăt chiro. Profesionalismul și lucru fapt să fi, așa cum lipsește. Și ora ziua națională, prin Vera Armânilor, fiind prezenți printre armâni, ne asunăm, zburăm și avem și un program, zic mine așeții, politic, care dă niște idei, ți vrem noi să amintăm atât, ți înseamnă Custanța per total, cât știi Armânia noastră. Lipsește un teatru multicultural, Custanța, adică mai dau trei teatri, ama unii astitu renovare și un are vă dau sute de locuri. Nu poți face niciun pitigiune armânească tu ați teatru. Nu faci teatru. Biserică armânească, limba armânească, lipsește aduțarii tu școlii într-un mod organizat, că tu pornești de la limbă și nu pornești de la limbă așa cum făceam noi acum în tu școlii opțional, un sâmbătă, cai va vinea, cai vrea, nu vine. Va de la stadii de grădiniță și din proiecte știi ti ahtari lucruri. Apoi avem pe parte ce înseamnă și spitalul. Constanța este încă să cu 350 de mii de oameni și avem secția de urgență care este extraordinar de aglomerată. Sau va restructurare, modificare, fixare cam mare că avem personal mult bun Constanța, ama logistic este zori pe partea de sănătate. E aparatul birocratic, avem multe proiecte, ama nu voi să fac este mobet imagi de politichii. Că prota și prota noi armănii ne chim cu sufletul mai mult și mai puțin cu politichia. Așa este. Tora mai ved că avem una întrebare de la Florentina Costa, Da? șalanță mutuitor, care să aibă întrebări de Ilie Zelca, să lasă un comentariu sum live-ul ți dezvărtește pe frânza noastră de Facebook, Armâna Mea Media. Una întrebare de la Florentina Costa. Care sunt tu key messages, hăbărli naima de simasi, ideile naima de simasi, ți vrei să le pitreți cât Armâna Mea de Custanța? Uh, Lucrurile mai mare simasi sunt tora de adun, este prota oară când noi armeni facem un lucru ahtaritul politicii. Va să greșim că un este de Hoara Țeau, un este de Hoara Lant, un este Fărșirot, un este Biduvean, un este Grămustean. Va să greșim mai este lucruri, va să de adun. Lucrurile este să lucru care nu-ți fac mini Ilie Zelca sau domnul Stere Bangheorghe ca ghinilist sau domnul Mihai Caragheorghe sau Mihai Anagnoste sau tu Ficiori Ginara, Calaigi, tu Ficiori care sunt pe lista noi. Nu, noi le facem cu minduiarii cilimeanii noștri care sunt sau care vaghin. Știi, generațiile următoare. Deci va schimb de adun tora. Este prot. Dai mai de adun de oași ninti. Sunt de adun de oași ninti, că este un moment de mare simasi. Știi, sunt ca lucrurile astea care trec de-apoi îți dai tine seama cât de important era, ce mare simasi avea momentul acesta. Așa este momentul ăsta. Văd că în doi armâni de-a noștri tora zburăși, mă trebuie să facă aici, să lei partid, să facă cu partia. Va schimb de adun oameni buni, noi nu avem nici ceva de tirare. Și aici este un mesaj, știm, dar mai dat la mesaj este că noi nu vrem să spărgem în burlica cu ștanța pe care o au alți armâni. De aceea noi nu vrem schimb de marchi, noi nu vrem schimb parte de președintii de Consiliul Județean. Atunci, tu, locul acel stres că nu te vea de can la vot, vă la bas pe Consiliul Local, atât, mai ca să ne reprezentăm. Deci, asumarea este alant mesaj, fără să spargi lucru, aici este alant mesaj. Și ninga un mesaj este pe toate proiectele pe care noi le dezvoltăm și vrem să le implementăm, calitatea noastră ca armâni va să Vasia Sănin. Noi amintăm Iucido, știu Griții, știu Albinisi, știu Vârjurii, știu România, amintăm sportiv, nu mai zicem sportiv, avem cele trei sporturi, mai trei principale sporturi, fotbalul Hagi, Gică Hagi, mai mare fotbalist, Simona Haver, mai mare profesionist, domnul Cristian Gațu, pe partea de handbal, mai bun handbalist. Actori, Isa, la fel, deci noi și pe partea de Emburlichi și în perioada interbelică și în România și în spațiul Imperiului Habsburg. Noi cum Daima Aslan, Aslan Leuti, aței Yeah. care nu știu, atât
ghini limba armânească. Noi venim dintr-o taifă care avem calitate. Și aici vrem și ora, scutem minti, că este analizat. Fim oameni de calitate și oameni care vrem să facem cu anani lucru armânesc. Armă nani, tu bitiseare, anani, zăsi la armă, nani. Anani. Fim oameni cu anani și aici lucru vrem să facem. Vrem, Ițido, care va fi rezultatul la este analizări, schimbă cu anani. Adus aminte, aici prot moment în care armânii se mânduieră să facă un lucru politic, organizat pe numai noastră. Dizeste-ne asta să știi, ți asta să ești țarmân, să știi, să spui că ești țarmân. Ți vă zic că să ești țarmân, titine. Mine, eu armân, Mhm. zic să fi până la lichia de Zarceani era tot. Nu aveam alte orizonte. Uh, Faptul cum ai de armâni, s-a zburat mașa armânește acasă. Noi când ne la grădiniță, noi nu știam să zburăm cum lipsește limba românească. Uh, Tata meu era director la IASE Cogălnicearul, mare IASE, acum în comunitate extraordinară de armări, acolo de la și tractoristul care nu era armăt, tot zbura armânește, că era în plin de armări. De la contabil, la director, la ajuns, acolo s-a zburat armânește, până să soții la școlii, la școala 28 Dan Barbilean de Cuștanța, din Indiț 7 Cilimeni, zați eram armăni. Noi a crescut într-un mediu în care până la zați în armânami. Atât, grupul Lilici de mai cu doamna Zoe Gică, care și azi, la 70 de ani, face un lucru extraordinar și fantastic pe armânami și va tinieti, va multe tinieti, este doamna armânami, că ea este una doamnă din toate punctele de vedere. Și noi așa crescut. Dar pe aia, când mai zic așa, mai trecură ani și începem și noi să ieșim în oraș, să ne dăm la un teatru, să ne dăm la un film, duceam că sunt și alți armâni. Că nu sunt mași noi mediul înconjurător și apropiați. Cu mamari Harau. Vine de pe aia, când făceam ghilițani. Atunci erau alte orizonturi. Îți zic așa, vrea armani, nu că să avea cam atuchită. Am vrut să amintăm tu în burlichi, vreau cu școlia, cu facultatea să amintăm. Matora, când am Cilimania mei, când am taifa Lilia Zelca, nu taifa Vasila Zelca, amatora fiu și Ilie Zelca, nu mai fiu mai fiu al Vasile Zelca, fiu și mine Ilie Zelca. Și taifa mea Lilia Zelca, minti soam, de când mi-am surat, mini lucrez pe Cilimania mei. Deci n-aveam Cilimani, că mini mi-a scolam la 6 tahinași și ne la lucru. Ni-mi pe Cilimania mei. Să cândva în Cilimania mei lipsește să aibă asta, să nu facă lucru greu pe care mine îl faci, pe care tata îl face. Și ca este totul de chiar de armâni. Deci armâna mea serea prea să tu sufletul meu, tora că mine am altă poziție în bana este. Când fiu părinte și când fiu liderul la un taifă, armâna mea serea prea să tu sufletul meu. Că ea ni față să fim ahăt John. Nu fim John că fim noi de coara țeau sau coara antă sau că bună nu știu cum sau cântăm altceva. Armâna mea ni față să fim John. Conform a crescut, ți istoria avem de păpânia noștri, cum vânau în Greții, cum vinere prin Padi, cu vărvirii, cum vinere înapoi din vărvirii, cu Românii, a este a prea să retunoi țiva. Ai n-are cum să strâng. Deci armâna mea este lucru care ne comandăsește ca fizu. Așa este. Sunt și alte sinferuri. Sinferul să aminți ca om, tu emburlichi, sau să aminți ca om social, să fii recunoscut. Este un alt lucru pe care noi armânii îl avem. Mă avea să ducem ninti cu tinii și cu nișeam namuzii, nu cu pirifanii ca sparți. Hmm. Îmi șa de ți că si titini una pane se muito complexa essa carmona mas este ca un tulei di hiroarosh tu banata este protalimb este ducare da dun este clinumi ți ei de la ați furănitata și ți dai la niți ți ei tinitora. Um, este muito complex și ahândos și este ca un tulei de hiroarosh. Na, îmi șat. Asta când nu poți și să față transfuzii, nu poți să schiar.
Vreau să te întreb, Niham, și di calați tu alipsești tini la chirolo acel, când tu zici tini, nu că să avea tu chită vrearea tarmâna mea, mea, că ftai și calea ta tu ban, Nie, ca nie, pe la nie. hingi ani și când tu căftai un zânati, să dar un lucru să îndrezi duzenile tali. Nie. Ți lipsești, că ți că te lipsești facultatea din dreptul. Cum a trașa esta liziari? Uh, Mine zice că eram amintat să lucrez cu preț, cu zootehnie. Și a crescut. Tata era un om, îl cunoșteau din Constanța până la Țiză, până la Nădlac, toți directorii de IASEU, toți directorii de agenții agricole, inginerul Vasile Zelca din Constanța, studentul eminent. Mine a crescut cu tutti moabeții, cu papia noștri, cum aveau oi. Că nădeam, în scând oamenii zic, mă, da, zootehnia e greu, agricultura agri sunt greu dacă ești ca ciliman de director. Mine când nădeam în vacanță la tata la IASE, tractorul eu mi-alinam, era naima chindisit, și vaca pe care mi-alinam era spilată de da ori, și biroul când vinea Cilimeanu al domn director era fapt extraordinar la cantină, erau toți vinică, vine Cilimeanu al domn director. Deci mine agricultura, când eram Cilimean, când îmi intră la suflet și zootehnia, o vedeam chindisit, zăcașeții. Și tata să avea fu printre ultime, așa vezi că cu lucruri la oamenii extraordinar de bine pregătiți din punct de vedere profesional. Fură printre ultimii care să privatizare. Câți ei aveau gândiri că să nu riscăm, să fim oameni aspirați, oameni să minduiem, să nu riscăm. Fu printre ultimii care să privatizăm, dau în doi. Și aveam, lucram agri, atunci vă dau 150 de hectare și mine zice, doamne, mine va fac zootehnie sau medicină veterinară. Unul dintre dau. Aveam 14 ani când tata face accidentul vascular și deja eram privatizat și lucrul este Emburlichea noastră nu mai putea să ne nimic cu mine, ficiora lui, aveam 14 ani. Nu aveam ei, am 14. Nu putea să-ți mai facă și mine fiu fugit de acasă fac facultatea în alt căsăbă. Așa că zic, domnule, care va fi domeniul care va mă ajută să pot să fac și îmburlichii și să mă ajută aici domeniul pe îmburlichii și să-mi comandăsească parte bună din bani. Deci, domnule, dreptul este prota și prota te fații, zduchești care sunt orizontul legal. Îți dau o disciplină, în ce înseamnă redactare de documente și te așează UCIDO într-un cadru safe, zic așa. Într-un cadru în care tine, ca în oară, nu poți să ai probleme, am așa cum fiind și noi armănii, știi, și cât stipinzi ca să poți schimba lucru în bar. Zic așa. Și așa are în facultatea de drept. Puțin ajută, dar pe aia ne ajută mult în mini dezvoltarea afaceri de familie, îmbucăcirea familiei și fermă familiei, că de acoperim, pe bază de accesare fondurilor europene. Când accesam fondurile europene în 2008, 2009, fondurile europene nu erau atât accesate la noi Yeah. în România. Și era și mult mai greu de accesare. Ca fi virgulă smutreau și oamenii de acolo, funcționarii erau aspărați, domnule, să nu alătusească cu ținut, știți, dosarele de 3, 4, 5 ori. Mine amintai pe partea este de fonduri europene că având o pregătire deosebită și o disciplină din punct de vedere juridic. Deci ne ajutăm. Hai este cu minduiarea juridic și fați. Ați 4 ani de facultate, fați și fac cafea din Banana. Mai avem o întrebare care ne toarnă la tema din Inti. Ian Cutimniu ne întreabă și care va fi proiectele care va le amință când va să ajunge la Consiliul Local Constanța? Prota și Prota va bagă ca și pe tapet problema noastră de termenami, problema noastră de amintare pe parte de școală, școlii, pe cilimania noștri. Una limbă schiare, una snafi schiare, atunci când nu mai zburați. Noi, armânii, hima cât aptiți, că hi lucrează angajat iuva, care în burlichea ta, au pus de acasă, viitor, când gata lucru și alții au lucru și după lucru. Mai ca să amintiți-vă tu bani este. Nu mai este chiro să învățăm cineva să zburască armânești. Nu mai avem atât mult chiro
să vadă adeții la noastră, câți ninti ai Vasile la tata meu, pe sfârșit dau țării. Vineau protagiu și călăseam, voi veniți protagiu, voi veniți a doua giu. Erau 50 de oameni protagiu, 50 de oameni Joalantă, proxima giu. Și nu, Tora nu-și mai face așa. Moabețile noastre și adețile noastre armânești nu mai ajung la cât agonia la cilimea. Mini dit zații soța purcească am, n-aș mini cu ninga un stăm în casă cu auși, zic așa, cu părinții mei, care cilimea mea învață armânești de la păpâi, de la papu și Maia, de la papu Vasile și de la Maia Camelia. Am alanț și ei, pasă au în burnic chiar la lucru, au fug de acasă și stoarcă de gata lucru. Când vin acasă, cilimea nu va zice, tata, ți faci, vinu sti bași. Vai zice, tată, vino să te pup. Dar nu știu un lucru rău. Ama, nu va ști și zborul armânesc, va chire. Deci este primul proiect pe care mi voi să-l fac pe partea de educație, să facilitez ce înseamnă cadrul organizatoric la nivel de municipiu, de Cilimani, de Constanța, să aibă opțional cursurile de limbă armânească și la nivel de grădiniță. Deci la nivel de grădiniță, fățarii, deja știi fățarii lucrul ăsta, cum cilimeanul de la nivel de grădiniță știe să folosească telefonul, va să știe să zăcă zborul armănesc. Asta este pro. Al doilea pe un segment de cultură vaneg. Noi cu Stanța chim că Săbălu și regional chim cu naima mari număr de etnii, 17 etnii, și noi nu avem un loc cu, zic așa, un centru cultural, Salani, cu săli de concert, cu sală de teatru, cu săli de repetiții, cu muzee de cultură. Cultura este ne diferențiază pe noi de civilizațiile vechi care nu aveau de chiar de părțile astea. Culturalizare. Noi avem atât cultură, toate etniile astea de Dobrogea. Cultură, dar apoi va neg pe competiții sportive. Este exact exclusiv pe partea de armânami și de competiții sportive, va fi organizare campionate. Noi armâni fim mult, avem doar sport și competiții, va organiza competiții sportive, cât mai multe, și să implementează un sistem care era atunci când mine eram cilimean, veneau profesorii de la cluburile sportive în cadrul competițiilor școlare sau competițiilor organizate și descoperau talente tineri sau descoperau ficiori și vineau și întrebau, vreți să fiți sportaceu sau vreți să ne la balet sau vreți să ne la actorii. Când ai un mediu organizat, aici lucru este mult greu. Ama când este organizat și este clar, avem centru aici cultural, avem centru aici sportiv, poți să le discuti aici proiecte un de la. ISA voi va ne foarte mult ce înseamnă digitalizare și putem să ducem și noi, oamenii, contribuabili, cât se lipsește să aștept după un carte care are termen maxim 30 de zile, când lipsește să aștepți 30 ca să poți bați la unul ușii, de apoi el să zică că zi peste 40. Digitalizare, va mizăm și cum situația este digitalizare. Prota minduiesc mini, va făceare un audit intern la CAFI, instituții în partii, dar vedem, nu este segmentul care poate să lansare omul de la birou și poate să-l facă calculator. Un alt aspect mult important și de mare, și masiv, este prevenirea consumului și combaterii de drog. Este un fenomen care tu chiar știi ce înseamnă omenire, numai și Constanța, mai și România, ce înseamnă omenire, este un mare problemă. Aoații, ca și implementare lipsește să aflăm locurile care sunt bun exemplu din noi, că se bazi ca amintare țiva în polimo aici cu drogurile și să facem schimb de experiență cu personal abilitat de acolo, zi să ne trăinuiască. De la dascal, de la școală generală, de la polițiști, de la jandarmi, de la doctor, de la ICIDO, este un polim de mare simasiv combaterea drogului și consumului de droguri. Este o mare problemă la noi, Constanța, pe litoral, câțiva deja. Cam mai este să-ți dau 3 proiecte care noi vrem să le amintăm. To, curhită, haristo. Vreau să te întreb, ora că ne turnăm la zânata ta, cum este
să atragi da poaia. Bun, tini luași și emburlăche ăsta, a hurhiși să învețe scafță, să îngrăpsești fonduri, proiecte europene, acțași să aprochi fonduri europene și după aia penarga lucrurile crescură, juhit stora și ți obiective mai aveți tu emburlăchi, care este mutrita câtă hinitor. Caz do lui Fintora, exact zicem, după mine. Aveam 16 ani și aveam o motocicletă, aveam A1. Era legislația permitea ca până la o anumită dimensiune cilindrică, capacitatea cilindrică a motorului, să poți să imi cu motocicleta. Și erau chilisit, erau puțini cilimeani în CSB, doamne, să ia mai mine, eu aveam luată ca să pot să ajung la fermă, să pot să-mi ajut femeia, să-l ajut pe tata meu. Să minte, și era un octombrie, nici cu motocicleta la fermă și vedea ca ploaie în afară și care coari și mult lăschi prin padi, muzgă, cum zicem noi, și un peisaj dezolant, să zic așa. Era Downing 2, Downing 3, cam așa. Și ajungi la fermă, tata, cum era și el îndrăzăt, mărat, cum aș avea accidentul vascular, îmi întrebai, tată, cât agitație? Deci, bă, tată, azi vă aducem, avem scroafa, vă ducem la vier sau o lăsăm grea. Deci, bine, mă, tată, cum faceți? Noi avem Dacia, aici, aveam un Dacia, mașina din câmp, v-ați bați scroafa cu mașină și s-o duți în hoară la Nazar, și eu aveam mai propria fermă apropiată și acum are un om, are un vier mult mare, mult bun și aici va întreagă lucru. Da, mă, da. N-ai cum tractorist, cu mașină și în ultimii lipsea să stai în spate cu scroafa, pe bancheta din spate. Și mi băgai să nu scroafa, dus în scroafa, faci lucru, apoții, niturai să niturăm către fermă, mașina îi șepi tucăm, că început da șneau. Vinzi mașina, scoate de tucăm, alinti tu înapoi tu mașină cu scroafa. Ajungi în fermă și tata meu nu-i vizu, așa, a schimisit, să nu când întreabă ficiorul la tata, cum fi, întrebă, fați lucru bun, vie următată sau nu-l fați? Și n-ai pe motocicletă, așa cum eram cu stranii de lucru și neșa, ca să dau nopți nu gândi. Doamne, ți iaște de fițarii pe bani. Este că mea un om mult mintiment, ai fost șef de promoție, și în situația este că noi ne mindim dacă faci lucruri bun vie, ți lipsește să aminta este familie. Deci, domnule, fonduri europene, neapărat dezvoltarea fermei, să nu mai vedem de nou să creăm niște produse finite de valoare mai mari, care să primim mai mult părăs, putem să le vedem la un preț mai mare. Și vedem că este animalul care da produsul cât mai aproape definit, cât mai aproape de consumatorul final. Deci, ou este ia-ți ou produs, găina, faci ou, tine îl marchezi, îl bați cu caserolă și îl pitrezi la, Doamne ajută, hipermarket. Sau îl pitrezi acolo, îl vinzi. Prota ora accesai tineri fermieri, era un proiect cam simplu, puteai să cumpărați secretarii cu banii acei, dar pe aia feci o fermă mică de găini otoare, 6500 de capete de găini otoare. Intrai în marketuri locale, inițial, și după aia să amintă posibilitatea să intru prin mai mari hipermarket din România și să produc pe brandul lor propriu. Ca fian, pornea la mine prin ianuarie, mergeam la fermă, aveam un tablă mare și scriam si va fac pe anul ăsta, si va amint mine pe anul ăsta. Și ca fian îi dădeam un nume, îi dădeam The Unstoppable, îi dădeam The Jewish Man, evreu, îi dădeam numai The Reborn, îi dădeam si vrea mine să amint și atunci am scrițeam si va fac mine anul ăsta în burlichi și cât ai și cu familie. Scriam acolo. A crescut cu supermarketul, aici este pe baza la seriozitatea noastră și la lucru mult bun pe care facem. A crescut la 30 să dau de mii de ani, ora și naima, fim alerți și premiați ca naima bun producător de wow la nivel național un armânt. Ai pornit din mesa, adică cu mega imagine, asta e naima bun producător de wow la nivel național, cu mine dau sute de magazine. Și pe mine este lucru cu un afaceri preluat de la familie, de la taifa meu, de la tata meu, de la mama mea. Și pe mine, fără să mi mutrez de înapoi, după un ziua, dau trei de lucru.
nici mi-mu trimit înapoi după ani de zile. Până atunci ar să mi ca prin pari și de minti ca fi jur, să amin, cam mult, cam agil. Dar voi știți, ea să la mine un pe Hristusită, cata mea, în asta mea, ca e, de când zic așa să oficializă relația la ei acasă, și știau că are un John armân și cu apă chiar de taifa ei, tăiat ațeau de la 6, pe la fermă cu mine, și stura la când zbitisea lucruri. N-avea. Era unul noapte, dar o noapte n-avea estivas. Ea vinea cu mine. Și a avut tihea să am și fata mult bună cu mine. Și așeții doi de aduna crescum încet, încet fonduri europene. Avea o altă problemă, avea mine în cap, domnule, cum va fac? A cresc prăzile. Noi aveam șagri. Aveam a crescut atunci la vreo 400 de hectare. Cum va fac minitora să asigur mâncarea? Va fi buveran cu serii, cu secetă, cum va fac să am mâncarea, adică fezabilitatea la un astfel de business este să închizi ciclu. Să folosești cât mai mult din elementele tale proprii. Auații, gărnul, misurul, floarea soarelui, ochiul soarelui, să-l bazi tu hrana prăzilor, a găinilor la noi. Deci un proiect ai studii răsunet național, mini nu vrea să fie de răsunet național, că mini fiu pimiduiara să nu te vea de vă, să nu te știi băcan, fă-ți lucrul tău, să te iei să nu te știi bă. Deci un sistem de irigații, un foraj la 700 de metri adâncime, n-ai mai avem dos foraj pe irigații din România, pe fonduri europene, și irigăm, la Chirol, să irigăm 90% din suprafața agricolă pe care noi o exploatăm. Apoi, mai multe utilaje aveam nevoie. Proiecte pe fonduri pe utilaje. Apoi, nici un proiect care e pornit de sângele nostru armănesc. Fermă de îngreșare și sacrificare ovin. Berbecus la îngreșare. Istoria care o aveam mine cu hipermarketul și cât poate înalță, cu Emburlichi, colaborarea cu un hipermarket, în față îți gândesc, n-am deaua nimic cum în bana este mine Ilie Zelca, să fac să snivat cu prăvzile ca figiu și să las pe alt, să iau un cumat atât mică de lucru meu. N-are cum să-i bai lucru și ai zis că tu tineri al măi. Că mă gândiți la un business, va fi zorii să-l faci așa cum zic mine, dar și este n-ai mai sănătos, n-ai mai să fii. Fă-l să închiși ciclu. Între tine și consumator schimbă mași hipermarket. Atât. Și mânduim mași cu abatorizare putem să mai este proiect. Aici proiectul este tot în derulare, limitate de ele este fapt partea de construcții, va tora partea de abatorizare și de echipamente și ajută de oxidizare și colaborăm la fel să vedem cu României produsul nostru, nu vindem la export, că și noi, armânii și românii și toți alți, va consuma care de oaie. Deci produsul va fi cât mai finit, inclusiv hiperprocesat, mai poate să fie condimentat, vidat, mai să-l bagă cumpărătorul la cireap, zic așa, este mai bun lucru. Valoarea adăugată a oască, știi, din lucrurile este de finețe. Aici este sfățatul 2022. Tot atunci amintim, ce mai putem noi să amintăm pe partea de wow, pe partea de zootehnie cu wow, capacitatea, o aveam mare, bunicică, bună, nu este din nici titiți prea mult. Când titiți mult în sincopii, se creează volume și cu prăvzile, pravda nu poți să dânăsești numai fă wow. Nu poți să-ți duri, nu-ți mai dau de mâncare sau nu-ți mai dau de sau nu mai ai din stivel. Pravda te cheamă și de Crăciun, de Paște, am atât ea, când documândăsești cum lipsești, îți da părăl ca figiu. Deci lucru cu pravda este bun, cât chiro știi să-i comandăsești, cât chiro să asumați față lucrurile. Trebuie să mai putem să pe partea de wow. Hai să fim în parte de corect. Trebuie să ne așeți pe partea de wow. Soția de asta gini de un taife de corecari, socra mea este isterică în Lascu, unde patronii de la restaurantul la Scoica, printre primele restaurante și cred că primul non-stop de Custanța, care Ninga excelează pe partea de gastronomie. Hai să ținem și partea este de Horeca, ama pe wow. Și prota zis, hai să aflăm un loc bun, să eliberăm un loc pe mesa de PSB, pe Bulevardul Tomis, față în față cu SAS Foto, și Davigera mea, o mași armâni aveau locații. Armâni, oameni de afaceri ca lui. Și ei aveau nume italienești la localul lor și ei erau ce bani de iubire. Deci, ei sunt italieni, mine lipsea să fiu francez. Și aflai numai brasserie L'Oeuf. Brasseria Oud.
Și acoții iasti locul în care să fac naima bunii mic dejunuri, care să fac cu naima bunii audit România, faptul de un armân tine. Și asta pe partea de Horeca, pe partea de Horeca. Ora pe partea de Horeca uh, lucrăm la un honey pe partea de steakhouse. O pregătim pe partea de berbecuți. Deci noi, de timp că am grea ca cât mult, dit 30.000 de oameni pe zi, îți vinzi unii băgate cu cinii, am grea că cât zați inii vândute la supermarket. Și asta e un lucru care armănii tineri va să pleacă urechea și le de la un om care le are fapte trecute, nu de la un om care le are ghivăsite, le are fapte trecute. Este de mare simasie, este dus cât mai afundos cu business-ul în domeniu. Să încercăm să închidem un ciclu acesta. Aici, pe partea de business, și ora, toate hipermarketurile din caftă, adică știi noi, wow, știi noi și mai depusem un proiect. Ai cum să zic că pe fonduri europene așa, multa unia, în 7 zile de puși proiectul și ora este selectat și creșterea capacității, dublarea să ajungem la 80.000 de găini o dată. Deci, pe partea de îmburlichi avem planuri, știi, trăninti și avem și o istorie care o avem de la tata meu, zic așa. Și cam moabeti, care duci înseamnă lucru armânești, ducerea armânească, știu îmburlichi, a crescut cu tata meu cu mintea mea ca unui icoan. Și el când s-avea desfințat Iaseco Găniceanu ca el, vrut să facă cu un soț în fermă de găinăutate. Prota. Ma, nu-s mai feați. A avut în minte de atunci. Va fac fermă de găinăutate. Dar apoi a lucrat cu un soț arman, l-a îngreșat Berbecusti, armata siriană, fără printre primii armani care în anii înaudzați exportau berbecuți pe Orient. Au avut și ați avut în minte să fac și aici lucru. Și tot în minte au avut să fac ceva și armânanii, să duc minte lucru al tata meu. Deci tot ce fac, ea să duc minte, ți aveau pornită părința mea. Timșat. Nu sunt Ca un... discuții, sunt lucruri astea ca una lumină, știi? E ca atunci când ești pe autostradă, mai iaftu China și asta multă ceață. Asta gini să ai mintea ta un litricu de la alta aftuchină, ca să-ți dai seama că asta e distanța, să ai un vidare. Aceea voi mini, părința mea. Tu îți do. Timșat. Timșat. Este gini să ai delihia. Așa este. Să ai un lugină în inti. Să știi câte te duci. Ți va să da un cali. Este timșat, așa. Și tu știi că știți ficiorii care avem, cu stanța sunt mulți ficiori care amintară, ficiori tine care amintară tu emburlichi, tu agricultură, tu Horeca, tu turism. Sunt mulți. Lumea splânge, zice că generația nouă nu faci, nu sunt atât serioși. Nu e asta, dai mă, știți. Sunt mulți tineri care au multe calitate și care lucrul lor în greacă. Așa. Mai avem una întrebare de la Costa Geacă. Zice, tu ții că să bați, eu sunt mai multe femei de armâni, aveți filiale. Asta e parte, minduiesc. Cum zicește că la cheamă? Tu ții că să bați, Nu, cum eu la cheamă sunt... pe domnul? Stai, Costa Geacă. domnul Geaca. Aristot multe întrebări. Întrebarea este pe mine, nu mi faci mai îți dau un apandisi. Nu duți cu minduiarea că sunt armâni, care va să aibă, știu că să bălua lor filial. Mini un om care minduiesc acundos. Mini ziua de azi e tricută, la 7 tahina, că știți ani de fățari de unul ziua unit. La fel și lucru aici cu partia. Lucru aici cu partia, noi îl prindem cu stanța că e în comunitate mare. Mine îl preluai acum 2 mesi de unitate. Nu avem chiros cu țări filiale. Moabeții sunt. E București, știi Tulcea, știi Slobozia, știi Călăraș. Știi Pălăcărsel, domnul Geaca. Va las nu va ticaftă, va las numărul meu de telefon. Avem toată disponibilitatea ca după exercițiu aici, ca noi zicem că va fi bun de succes cu stanța, să facem mai multe filiale, să ne reprezentăm. Aici vrem. Să ne reprezentăm și să băgăm și noi puntărni cu locurile pe că se bazi, eu sunt mulți armăi. Să-ți vadă că, măi, aici tu oamenii aminte și pe partea este, nu mai știi să mai tot avem mai știu cu stanța, Tirolul fă mult scurt. Avem să știți că mari de la armănii Duruț și John de Eschibaba, de Tulcea, să-ți facă filială,
Ama nu avem nici chirolul, nu fu chirolul. După proiectul nostru să fi, părneaște după n-au de cireșea, să știți. Și va vrem să facem cât mai multe filiale. Vreau să duc zborul în Iamș de dau inițiative de care îndesăștini și merisiră. Una este legată de ziua a noastră, al mâinilor, pe 13 de mai. Anul ăsta a avut și o inițiativă cu alți soți de tu domeniul ăsta de Horeca. Am avut de plăcărțesc cu tine, să ne ziți de ție astăzi zborul. Bun, Constanța, din unitate puțin, de Horeca, este comandisită de oameni armăi, de armăi de ăștia. Și toți dintre ei, așa cum îi duchi și cum îi cunosc, sunt cu vrare și cu tinerii terminat. Deci noi să sfârțăm, noi cum sfârțăm ca este unul ziua din 360, ziua este a noastră a rămâinilor de august, 3 de mai, sibă tinisită, sibă duchită de toți. Numai de Ilie Zelca, de Alexandra Adam, sibă de iți de armeni, de români, de tunguri, de tătari. Deci așa, vin cu următoarea idee. Cafi Horeca de Constanța va primească un cristian din afară armânească, dar să zică, mai vreți să faceți parte de la acest program Cafi Anca, pe 23 de mai, fiți alexiți cu un tricou, o personalul să alexit cu un tricou care să aibă mai soarele de la Vergina pe el, nu partidul, nu fara, nu știu, mai soarele ca identitate. Un tricou modern, va vine și pe varianta albă și pe varianta light primească și un broș și un insigne cu soarele de Vergina și tu, localul acel de armăi, ziua ți-au cântă muzică de la pareile de formații, de la pareile de cântători armăi. Noi primim de la toate pareile muzică de studio, nu muzică de la Moabez, de la anunț. Frații CD-ul deja și de mâini va ca fi Horecar Armân de Constanța va primească este Clisari, ca tu, în burlichea lui de Horeca, pe ziua de 23 de mai, ziua noastră națională a armânilor, să cântă muzică armânească, personalul să aibă un tricou mușat cu soarele de la Vergea. Și aici lucru, să ajută Bunul Dumnezeu să fim și în Consiliu, va zicem titutii minoritățile, titutii etniei de Dobrogea. Așa lipsea și este un lucru de tinii pe care îl facem către contribuabili și către cetățenii la Căsăbăloiște. Este apandisa mea cu proiectul cum îl mindui. Și îl mindui, știți cum îl mindui? Făceam cu Mirela Goga de la noi, de la Fara Armânească, ună fată care la fel are 40 de ani și fați multe lucruri în Ilițan de armânanie. Este fata care fații ansamblu Ipolul, care la Sihatea este, la Sihatea nouă seara, ea este cu 70 de cilimeani, fații repetiții. E un lucru mult mare. Și ea ți faci și cilimea iații. Că cilimea iații la Sihatea este puteau să la văr cafee, la văr film, putea să pe internet, putea să într-un parc, nu. Ei poartă dintre jocul și zborul armonesc, sunt cilimea de la 14 ani până la inițiat. Din ei ești Mirela la Goga. Și eram cu Mirela și mi-am făceam lista cai ți cântător vă avem la, la ziua națională. Și nu nimic un moment de ziua parei de armeni care cântă alte curulii de muzică. Momentul îl făceau cu Mesa de Căsăbă, București, și reinterpretarea muzicii noastre armânești. Mindu-i momentul, Doamne, aceu e ca un boații de anghi. E altceva, nu mai și muzică. Este artă de plină, ca fi secundă de cânti cu acel contact. Deci aici moment voi să fac Constanța de ziua națională. La mine, la Hani, la Ilie Zelca, pe mesa de Căsăbă, la francezul, la Brasserie Leaf, sibă, parea este de armăi, sibă acolo. Dar poate nu dacă ți sibă și la Ilie Zelca. Mine nu fac pe Ilie Zelca, mine fac titutul armânat. Cum să ți sibă titutul armânat? Și la mine ziua țeau, va fi Alexiti, fratele de pisală și ficior, import armânesc. La mine va fi un import armânesc, că e un lucru asumat de mine. La lanț, hibu măcar tricou și nu hibu formația live, hibu măcar muzica pe stick, pe CD. Și așa permitută ideea de la autonicu chirată. Aici este lucru care cum îl deseaște și cum îl desească pe armâni. Autonicu chirată. Dăm exemplu de nicu chirată, nu de pirifani. Ai de pirifani tricură, tot la de nicu chirată. Bun, și tot tine mai avut și o idee de inițiativă. Ți este oară mutrești mai mult tu niții, de tu grădinițele private prota.
Asta ții asti, ții proiectul fu. Tot auto cu chirat. Filimanii mei, noi și dem Măcălăul Colciu, cartierul Colciu, cum de măcar. Aoați avem un grădiniță patronat de armânia noastră, Privată? privat. Mai sunt mingazați, sunt 11 grădinițe patronate private de armânia noastră. Cu oamenii de la afara românească, seniorii de care zic că au 30 de ani de când salută pe armânanii, zburau, măi, înainte aveam unii de 100 de cilimeani la școlii, tora să mă și 300 de cilimeani. Mi-a spus, măi, așa era, că și mine făceam opționalul de armânească la școlii de sâmbătă. Va pârniari cam de vreme, va pârniari de la grădiniță. Ajungi acasă, zbură cu înveasta. Măi, înveasta, ia zi, Vasila nostru la grădiniță, fați-vă de engleză? Da, fați engleză. Bun, mă fați engleză, poți să facă și arbele. Și avem când lansăm partidul acum 2 mesi la un moabeti la noi la fermă, un om de Emburlichi de Constanța zise așa, Ilie, lasă-te lucrul ăsta cu partia, va faci, nu va faci, va aminți, nu va aminți, va vezi lucrul tău. Ama, ascultă la mine, va ii la mine, ca filmez, va ii de la mine, a fost parăs, că tiro va afli dascaliții să-i bați cu grădiniți. Deci pânit de la Moabetea un soț de-a meu. Este minduiare. De acolo și noi o discutăm la nivel de comunitate, de fară, de Constanța și noi tora căutăm să ne reorganizăm și reacredităm dascalițile ca să putem din septembrie pe mediul privat de grădinițe. Este, vă asociăm, că va chem la Consiliul Local, că nu. În mediul privat de grădiniță, noi ca comunitate să oferim dascalițele de partea noastră, plătite de noi, plătite să fie, adică nu plătite din doile, plătite așa cum putea fi și dascalița de engleză, și ațeau de matematică, și ațeau de germană, și să putea să dascalița de limba românească. Și fac și un apel la toate dascalițele, ca în nivel. E că o faptă este zânati, în limba românească, e că vor să o facă pe Lăcârsescu. Noi vă căstăm, ațeale că avem numărul de contact, care nu vă pălăcărsim, dați-ne un telefon, sunați-ne, veniți la sediu, la afara armânească, la comunitate, veniți, ziceți, voi să fac parte din acest program. Noi vrem să vă plătim bine așa cum lipsea, știi? Facem apoi cursuri de formare profesională, dar apoi din septembrie să putem să băgăm în grădinițele private opționala de limbă armânească. Ca și din anul, tu dau să fie pe stimână, să facă și opționala armânească. Noi nu mai avem chirurg. Amintăm pe plan profesional de emburlichi. Dar nu mai avem chirurg să ne aplicăm și pe partea este cum va crească cilinanul, va învață, nu va învață. Și este lucru, n-ai mai zic ca și lișor, te fățeari. Să oferim mediul tu școlii, cu grădiniți, de la grădiniți. Deci aici este un proiect care valorifițeniți, cum sunt și alte proiecte care valorifițeni. Pe mine vedeți proiect până cu PMR-ul Pârneaști, Safi de pe Naudi Cireșeac, după Alzet. Atunci să adunăm, avem o bază de date foarte complexă, cu oamenii sunt amintați de țică să băți vineau, așa cum văză și mine, vineau pe pâinea mei, să organizăm excursii cu partea, zicem, mesul aici va facem partea de Edesa, mesul alant va facem la Livez tu Gramusti. Avem liste cu cafe, oameni de usăm, cafe au ușcă lor, le să dăm tânia. Este și petrecem în excursii de locurile de erau păpânia lor. Sunt multe. Noi vrem să amintăm și cultural, că aici este lucru n-ai mai safit noi. Cultural să putem să mergem din partia, este mai și un lucru care va ne da putere, zic așa ca un instrument, ca un unealtă, care ne da putere și ne ajută acolo cânticul și jocul nu poate deschide uși. Pe Alembar, tu este lucru. Maxus, partea de proiectul, tu grădinițele private, este mult estimasi și mult umșat și avem și noi la mobesele noastre mai multe dascaliții și mi îndoiesc că sigura se poate să aflați dascaliții care vor Vizui, să cu le doar. iertare că te întrerupă, Alexandra, vizui la voi tu podcast cu un tată care zice că este dascaliță Lorena Babașcu. E, Vizui că e un tată tiner, actor fati, care nu a apărut la voi în podcast, Pălăcărsescu, pe fata este noi au călăsim, stăm din zbor cu ea.
vă pălăcârsesc cu fete tinere, fete cu uitate, doamne, nicuchirii, pălăcârsim, ajutați-ne, băgați pultările la proiect, pentru că va fi și un proiect care va fi remunerat așa cum lipsește, pe partea de părăl, am așva aminte pe partea aceea ca ea știi, cam ahândoasă și cam de mamari simasi, partea de continuitatea noastră armei. Mai avem o întrebare de la Florentina Costea. Care e mesajul la vostru? Minduescu de la partie, mai de la tine personal, câtă tine rami, câtă tine rama de armâni. Să scuză să răsească că sunt armeni, prota și prota zbichească cu ahândos de țimilete vinin noi, dar nu putem să fim dănăsiți de văr, cană oare, și că este lucru va să o aibă tu minte, că noi armănii vinim de tu milete aleaptă, ca ai amintare. Ama, tu ai schiro, ei, după ți va șafle, locul, tu, societate, tu îmburlichi, așa cum feci și mine, lipsești să fii, neapărat, lipsește să bagă păltări niște armânani. Este mesajul meu tine. Aplicați-vă și că armânanii, veniți, ajutați-ne, că va fi PMR-ul, partia, că va fi fara armânească, că va aveți voi un proiect a vostru cultural, puteți țiva armânani. Puteți țiva armânanii, că armânamea ne-a dus să avem atât tacate. Ducherea este dinăuntru a nostru, de la educație, de la disciplină, de la tot, să anunțăm acasă, este vrearea, ti lucru, este în față de schimb. Armânamea în față de schimb, azi. Și băgați părtările ca să putem să ne dăm minte. Aici este mesajul meu tine. Și care are văr proiect? Are nevoie de finanțare, are nevoie de susținere legală. Vină să zic, eu voi să fac aici lucruri pe armânami. Nici îi așteptăm. Așa este. Calambar, tu ți vreți să adrați. Adică, calambar la noi toți, că ISA, Armânamea Media, Societatea Macedonilor, furcările de fară armânești, noi ISA vrem, vreau avem te armânami. Am minim induiesc că locul meu este tu, aici lucru și aici poți să aminti armânami. De cântat va cânt maș la mine acasă, cânticul să-l facă maștri pe la festivale. Bine, va fac partea de politichii cu ficiorii care sunt axi teactar locul și mai armânani, nu te ilieză. Așa este, gine este când o cafiun știi, ți poate să dare și eu și când Cum? E, și faci să țin și cântarea, ama acolo eu este locul la ei și faci și țin și lucrul locul la lui, așa. Ilie, noi ne apucăm de bitisita mobetia noastră și ca e. fioară tu bitisită noi avem trei întrebări scurte. Prota de iali asti, masa e vră zbor armânesc cu ținai mai mult țari hari. Iasti zborul ca e zăca și mi faci sneg minti în bană, cu jari zăcă nu putui să-l să tot, da? Că e un om care nu-i place să arădă. Zborul ca mi zăca și ghidă în bană cu ochii să iasă numai sarmânt. Aici este zborul măi, înscânti ori chirui, înscânti ori nu și lucru, ambar, așa cum vrei mine. Am avut, atunci când vine zborul de taifa mea, zic că măi, este un om bun. Spus situația, este, dar trată situația cu seriozitate. Chirurg, câștiga, amintă, nu. Aici este zborul meu, care zic că voi să mi definească. O chestia să nu mă stau. E, o chestie să nu mas nu ți iasă, e, așa. Ai vreo măcare, ținai mai mult țari hari? Armânească. Măi, sunt dau și nu pot să mântuiesc care mi are care mai mult. Zăli daule. Unii este fapt de tata și tata nu este vărnic cu chir tu bucătării, este se cheamă cucurud. Se Nu știu. cheamă cucurudul sfații de ianomatili a oilor. Nu sfați așa cum fac greții ianomatii tu tinger. Se iau ianomatili, stai ca drept, așa în dreptul, pulmânii, inima, hicatul, tot, bag pe bunelă cu citealii cam amări, o furculiță cu vârfuri mai mari,
picior tiner, băgați mâna în viața armonească, când lipsea, știi? Așa e. Pe un piruli, cum ea știi, piruli sa cheamă bunela cu citelii cam amar, pe un piruli, pe mult ghini condimentati, pe puțin băgați anomatili, pe piruli ați auzit cu mațili, da vigăra de anomatili, este mult ghini condimentati, li bază tu un tiac, tu un santu, cine cum vrem să zicem, el pe supra bază prapurile de la caițănii, tutti organi, tutti anomatili tu în el și ațeu îl bază la cireac. Și când îl măți ațeu spicheaști în gura ta, ăsta îl faci tată. Iar stiplit puțin, iar mânca niga mai fac, este mâncarea, este el și mine să știți cum am învățat de la tata să facă, nu va chiar lucru bun armânesc, nu va chiar. Și de la mama mea, pita de praș, nu pita de praș place. E pita de praș cu cârță coane, este un pită de praș care spații la cireap cu loc nuntru și la lemn. Ațeau, este mâncarea faptă de mama n-ai mai bun. Deci cucurudul de la tata și pita de praș faptă de mama. Aici este mâncare. Năpțeșorixi. Nu mi vârâiască tata, vă zic că câți nu se de cucurudul al meu, mama să zic, mă, dar pita lidare ti cu mine. Așa le găsești daule, ighini. Yeah. Și ai vreo cântec cu armonescu, ține mai mult țari hari? Yeah. Sunt, mi-nduiesc că sunt multi. Că tu fiți băniati. Aici este Mhm. contul tău meu, n-ai mai mușat. Și că l-am tu vrari mai mult, că tot în bana mea este tiniseara a părinților a mei și a ușor. Și n-ai cum să nu vrea este cantic. Și mai este niga un cantic care dați cu Ilie Mutrescu și Milictesescu pentru cura ani și Toran Iaușescu. Și cum zic, aici este canticul. Aia l-am tu vrea mai mult. Haristo Ilie. Haristo Eu care ti să mult picăliseați. mobeti. Haristo ti mobeti și că ne dăseja cât multi em di proiectele tali, em di ți vrei să adrați, em di inițiativele esti și să aveți calendar, tu ți vrei să adrați voi. Ea este să niște lucruri care noi le minduim numai și mine Iliezel. Mine Iliezel ca și un. Am un pare mult mușat la partii, voi să zic că aristă multe lucruri care le făceam de adun, voi să zic cu iertare atunci când a lutușit, m-a lutușit de la prea multă vreari, de la prea mult lucru bun pe care voi să fac chiar mânani. V-ați băgăm pântările ninti, toți, ca să ducem ninti, să ducem ninti aici proiect și să amintăm chiar mânani. Așa si bă. Și să luăm mai mult de optimismul la tău. N-are cum, chim tineri, chim ușați, chim mintimeni și chim dai mai de adun. Să Hristosescu nica nu are și le Hristosescu și mutritorul la noștri, care și tu cu noi nica ună seară. Și stămâna care va zine, va nu vidăm iara cu alte mobeti și cu altă oaspi. Să aveți un seară mșată toți.